Bună seara, tenisis nutritori! Dacă vini joi și iar aflăm tu mobeta armânească, așa cum vedeți, avem marea harauă și tu idgul marea tinii, să avem oaspite tora seara tu mobeta armânească, pe bruta noastră poetă, și numai poetă, Kira Manțu. E Kira Iorgoveanu Manțu, cum știu mulți de voi. Bună seara, Kira! Gine viniște mobeta armânească. Bună seara, Flori, gine te aflai. Și gine va aflai, ați mutriz tora seara, este mușat proiectul Armânamea Media. Voi zăgni ca dito acurhită, ca și ca tu cafi joi, ca tu cafi andamusi, ați mutrescu și vor baga întrebări a oaspetia noastră. Poți să dar este lucru, pe live-ul ți dezvârtești pe frânza Armânamea Media și noi vas duchimăsim să apădăsim la aceste întrebări, i to arad cu alante întrebări, i cam câtă tu bitisit. Cum vas putem? Kira, și, nu știu, ca tu cafea hurhită, noi întrebăm oaspiția noștri de a răzga de arădăținile lor armânești. Spune-ne în dautia a este arădăția tale armânești. Vă să spun mult pe scurtul, te ațea că pe Facebook băgăm, cum zic, tora Facebook-ul, nu mai poți să ascunzi ceva, tu le dăm tupade. Am grăpsit mult de păpânia mei. Mulți televizori le știu, așa că scurtul va să spun că părinții de Paplu și Maia de partea al tatei sunt de Bachița, de Curtova, tora Bachița. Eu Paplu fu chihăie 8 ani de zile. Și tora mult amânat, aflai un interviu, ți-l det cu maia mea, ți-l fești cu maia mea la anii 73-75, val bag pe Facebook, eu maia permitusește cum vinere de Bachița, cum Paplu Foagloc chihăie. De partea lui dada mea, sunt o Paplu Tași și Maia Chirața Caracota, amintați Lefteropoli, Niga Cavala, și Tricustul Vârgării Șeiș, de apatu Cadrilater, și vinere mult amânat tu Cadrilater, ca tu anii 38. De acolo trecură Dobrogea, istoria, la mulți armâni ți trecură aeste căiuri, și alăsară căiurile lor și ajunseră pentru sonii Cadrilater și pentru sonii tu România. Atât, ajunge, mi-ndoiescu, că avem multe să zburăm și aceste lucruri sunt eu la spuse, sunt pe frânza mea de Facebook. Tu cafi andamusi de aradă oaspiția noștri sau gaile cu zburarea pe armânești. Asta aradă să știi că eu am gaile cu zburarea pe armânești, că dimi avem un master a zborului armânesc cu noi tora seara. Așa că mă salutusescu, sigur v-am ierță. Sigur, și mine v-ați fac alatusi. O zici, dai, tu să învițăm, cati zi o învițăm și nu ajunge, nu-i dure, cati zi uta să învițăm. Așa că și mine v-ați fac alatusi și mine v-ați bag un zbor, poate mulți vă zică că nu este armânescu, știți moabesle care le avem tot pe Facebook. Așa că nu este un abod. Eu mi-ndoiescu, tine zburăși o limbă mult umșată și vă aducem moabeta mi-ndoiescu ghine pe armânește. Așa cum băgăm tu hăbarea de pe Facebook, tu amintești tu hoarea Bașchioi. Așa era numai tu ațel chiro, tora când este numai Nicolae Bălcescu și crescuși tu că se bălu București. Nu știu, ții minte are țăini protatominti anda timinduiește la bana de la hoară și ții minduiare ține protatominti de bana dit că se bă. Am îngrăpsit te este hoară Bașchiu, eu să stihisis mea mintu că așa fu mira fumeaia noastră, să mea mintu acolo, can vără de noi nu și-alează locului să mintă, mine mi-a mintai to este hoară de Dobrogea, Bașchioi, și feci prota clasă acolo. Multe timiseri nu am, era mult unică, ama, timiserile de andahinic, țărmân spare mult chirotul minte și cum mine dai mă zici că nu mi leagă țiva de este hoară, eu mi-amintai, am un noapte, avui un iesu și vizui genurile de Bașchioi, care sunt mult umșate, le vizui de Lixana vizui mult amânat când o să îndreapse un ziua hoară ei Bașchioi și atunci vizui că era idili zenuri ți le vizui tu is și atunci am grăpsit un proză care se cheamă Bașchioi, care va să băti pusită tu cartea de proză ți-o am
în dreaptă și mi duiesc că poate te văran să o scot. Vă zic că poate că tine mi duiești că nu ai legătură cu locul lui te amintași. Am ațivat sfații tu tine și una legătură este. Cum zici, feci clasa, prota clasă, o feci pașchioi și ti furnieia al pap, nu vrea să intră tu colectiv, îi permitusi și este altă oară, aflară una hoară tu bărăgan. Acolo bumbăcarski mahoara, feci 3 clase, BTC clasa 4 și paplu de-a lua pofasea că prinde fără de altă să mi fac ea tresă și prinde fără de altă să ne București, să vezi București. Normal, eram fitică, măxâni eram, aveam 10 ani, 11 ani, Maia, Mana, tate, toți, eu v-au dus fitica, nu spate. Nica este nică, cum să o disparță de noi, paplu și avea planul lui și mi-a dus în București și zui la Hinie Caluda, hini încurunați și fitica pătizată de părinții noștri, de păpânia mei. Și după 2 ani, paplu îmi cumpără casă București. Pot zic că de la 10 ani, de la 11 ani, eu bucureșteancă, cum zic mucanie, crescui București. Până la 86, când armaștul Germanie, că ne-a aflat Tihia. Cum zic, este timine ca armână, ți crescui armânește, tu încă să băi, este o experiență mult interesantă. Și toara de niheamă chiro, că trec ani, că văd că anii trec mult o onia și mi se pare că am multe tibitiseare și nu știu de se va ne ajungă chirolul, a hurhii să îngrăpsescu a este cum bânai mine ca armână, tu marli că să bă. Tu încă să bă xente noi. Eu, paplu și Maia de la Hoara, de Munței, de Macedonia, ajunseră București. Cum tricură ei, cum ufeațera este, treațere, cum mi duchei mine, ca cilimean și m-a mânat ca intelectual București, ștuidul chiro și ca armână. Este, mi duiesc un proces interesant și important de semasie de noi și mai multul din noi aici care ahurhim să îngrăpsim armânește. Mi se pare mult interesant că, nu știu, când atoațel chiro, părinții nu lipinzea hât fetele te învițare, nu? Cum... De lihia este, îmi se pare că armânii, mulți de fumeile armânești să-ți ajumseră dica de la terții, tricură tu Românie, era tu hoare, cum ghine știți. Îmi se pare că armân luarea este ducheare, are este pragmatismul, duchiră că mas nu ducă taifa să înveață, va să armână itu colectiva de la hoară, itu vără fabrică de vără că să bic de aproape și atunci îi se pare, mintea mea fu un altul bârnu de intelectual, mi-aduc aminte Gicagodi, era mintea mea, protlu bârnu de intelectual, de armânie ți vineră de soia noastră, ta zicem, de țeții. Pifcior când a lăsat cam aleșor, nu știu, când fetele le țineam cam... Nu știu, fete, îmi aduc aminte tu pare, al Gicagodi era multe fete, că mine îi mutream și cu zilie, că ea era studență și s-a aduna tu casa la Stila Caluda, eu avea una fetă de Ilichie al Gicagodi, s-a aduna ei tineri acolo, tot studență, va zic că avea hurhită și duchiră că este astea scăparea de una bană cam bună. Paplu meu de Ilichie era un om mult mintimer, un om cu o videală mult largă și cum el mi vrea fără de aradă, zise când mi-amintai cu ochii deschiși și fata este va sebă mult mintimenă. Asta era minduiarea lui. Și vreau fără de altă să-mi fac ea tresă. De-aia mi-a dus în București. Yeah. Și nu s-o-i dusi minduiarea lui? Nu s-o-i dusi, este deci tati vrea mult, sneg la medicină, era, nu știu câți era vrearea lor, când o intra în București clasa Țințea, și tu așa să mine știam ce va să da. Eram sigură, țicale va să caț, te înveți la meu.
și zici un zui, zici ale Maia mi întreba, și fitica mea tinițiva vrei, zici, Maia, eu mi fac ziaristă, cum zici tu România. O, e fata mea, vinză ziare, nu-ți poate, zici, nu, Maia, mine va să îngrăpsesc cu ție astea acolo. Nu știa mărata, normal. Voi zic că multul din ei că mi-a pufusi, așa ninea, și știam ți cale va să acați tubană. Este ciudie că mulți ajung până zbitisească licheul și nici am induiesc cu țisanare. Mine de atunci și poate apofa să eu aveam luată, era vrerea mea de unde avea venit, nu știu, te artă, nu știam de literatură, vasibă, muzică, vasibă, și era frica mea de matematică. Aia fu, cum zic mine, tirănile mele din epistipseare, mas le îngrăpsesc cu tirănile mele cu matematica până bitisi licheul, pasibă una carte. Și de frica de matematică, poate că nu aveam doar aia, de mine numerele sunt greu și azi mine fac mult alatuse când o să fac isăchi, Aia este. Și asta tu him gheafura, asta bine că him așa, că nu-ți poate tu să le știi tuti și să le aibă tuti angătan. De care era ea fusită de mult unică, mea că putem să zicem tine așa, ajunsești intelectual român, de mi lucrași tu naima marea editură, Inerva, ți era toată el chiro, lucrași cu naima mării îngrăpsitori de toată chiro, ama ajunse și intelectual armân. Spune-ne dau lucriti a este proces. Cum fuși, cum bânează este dau lum tutini. Este un lucru și este un proces. Luam doar a curhi să îngrăpsesc și a îngrăpsi ca baia, că mi se pare că este un lucru de semasie, că mulți intelectuali armâni, ca mine, și mulți de ești, care facem un proces, zic, him intelectual români, him intelectual greți, albinești, vârgări și așa mai încolo, cum bânăm tu, Văsilini, tu care bânăm, ajungem la un chiro de bana noastră când zicem, ajungem și intelectual armân. De mine, dar să spun așa în dreptul, când eram tu liceu, curhi să îngrăpsesc cu poezie fără de altă, și este doxă la una dascală ți-o avui, care duchi hare ți-o aveam mine și mi-ajută multul. Era una dascală, doamna Butler, nu mi-a gărșesc, una uvreau, că mi-nu feși liceul tu și sculia generală tu în măhălă de uvrei. Este doamnă duchi și îmi spusi calea. Mi-a dus la cenaclu a scriitorilor români care îl făcea Eugen Barbu, la Uniunea Scriitorilor. Timine fu ațea zuă, fu una deschidere mare timine și pot să spun în dreptul că mine înghisam, ațea vreau să ajung un mare poetă de limba română. Asta este. Că tuchirolul ațelul nu avea suțate, nici nu știam că s-a reîngrăpsit armâneaște vărăoară. Nu știam. Asta le-am învățat, am mânat când ajung și la facultate. Și cum tot liceul mi-a drept și să intru la facultatea de filologie. Asta era isla mea. Naima mulți, după ce BTC clasa 7-a, este vreau zic, toate soațele mele, cu surini, eram în părei mare de ficiori și fete, îți ducea la liceul Gârțescu, care era la Mihai Viteazu. Și bine zici, snec și mine acolo, că maca toate soațele îți duc la liceul Gârțescu, că ți-e nec și mine acolo. Ne drept și cărțele, că și este permit cu cărțele, intrarea la liceu fu mult greu, că tu chirolul acel să căfta, ca tata tău, femeia ta sibă huriat, sibă lucrători la fabrică, la țiva, nu puteai să intri la liceu, masiarai cum era noștri cu tutipul, și cu actări lucri, nu știu cum le îndreapse paplu tuti, putui să intru la liceu. Vă zic, ne drept și cărțile sneg la liceul Gârțescu, am de pani trapșu, câțe. Că zici, acolo nu v-ați spus să înveți ahât ghine, limba, literatura română, te-ațea mea îndrezeam. Aia vreau să fac filologia, nu?
și în litrapșul cărțile. Ma de-apoi mutream soții, cu surinii, soții care era la liceu gârțesc, și cu zilii, e zburata gârțeaști, cât o învițaie acolo în cheamă, și a nouă se spărea ca și mare lucru. Și așa intrai la filologie. Și intrarea la filologie, zic mine, că ațea fu tibana mea pânătora, ațel fu chirolul care îmi deschise calea și să ajungu, zic, scriitoare, poetă de limba armânească. Mas ne ziceam, eu sigură, mas ne ziceam la medicină, poate nu va să acățam calea este. Poate va să îngrăpseam, ma nu așa cum ajung și să fac și să lucrez de limba și de fara mea. E una poetă molto conoscută și Yulchiro Chiro molto vrut tu armânanii. Vreau să te întreb desi ai niscânti temi stur, niscânti temi centrali, di care să amint poezia ta. Până acolo, Flori, până acolo când zicești că lucrai la editură. Lucrul că intrai la filologie, Timini fu anul 2 de filologie, curhim să adrăm dialectologie. Și atunci duchei că limba noastră, ca dialectul, cum se zbura atunci, cum era teoriile atunci, nu avem de să știu altceva. Curhei snec tu bibliotecă și scaftul, zvedu. Și așa ded tu bibliotecă de cartea lui Tache Papahage, Antologia armânească. Ațea deschise, nu puteam să pistipsescu că limba noastră este îngrăpsită. Și acum scafto, aflai toate revistele astea de chirolul ale propaganda românească, amatimine era ca un lunină, ți mi-avea urghită, nu puteam să pistipsescu și îmi luai apofa asta, când o v-ați bitisescu facultatea, lucrarea de diplomă, sibă cu literatura pe limba armânească. Și vreau să fac cu doamna Caragiu, am mai ia tu chirolul acel, avea gata Malta, îmi se pare, și cu altul nu vreau să o fac și alăxei tema. Am avut eu un an de zile l-a avut George Caragiani, lector la seminar, la dialectologie. Și este lucrul chirolul, sticlul de bana mea ți mea lăxi. Este cartea al Tache Papahage și ațele reviste televizui și mi îndoiesc că mult ne ajută faptul că lucrai la editură. Că lucrai, cum zicești, cu naima mării scriitori, avură piste tu mine și eu la fură în doi scriitori mult lugursiți clasici, tu chirolul acel, care vrură să lucrează mai și cu mine, că mine când intrai la editură nu aveam umplută 13 de ani. Și lucrul la editură mi-ajută mult, mi-ajută să pot să aduchesc cuțiva zic una carte îngrăpsită, de se areaxi, de se poate sibă tipusită. Deci tu Yulchiro Chiro învițai să multă critică, a divăsi multul. Va zic că experiența de editură, de 15 de ani la editură, fu timine de mare simasie și asta ne ajută și m-am mânat în Germania, eu tot și lucrai în agenție mare care era în amisa de biblioteci universitare și edituri. Să-mi ierți că mi turnai cheamă la... Nu-i ceva arisimasi li aflăm mai este lucruri, că nu le știi toată dunyaua. Întrebam deseori în scântii temii de astea sturi, centrale, am vărliga de care să amint poezia ta. Și eu și află izvorul a este temii, am până să-mi dai apandisea, mindesul care arisimasi li spunem le cheamă cărțile tale. Știți, vă pe aradă una câte una, îi se pare mulți, poate de României, le știu cărțile mele. Matora ne cunoscum cu ahăți armâni de toate văseliile, doxa al Dumnezeu, că este Facebook ne ajută, și să le trec așa niheam pe aradă, una câte una. Este prota carte, este, zvede? Zvede. Antologia de poezie populară română, este prota mea carte, Maia este pe căpache, 77. De-apoi Eminescu, armân, tu limba, este va zică că e tu două limbi, nu? La 81 Eminescu și cartea mea Naima Vrută și m-a îngrăpsea mașa este cartea Nieva Neradure, Steaua de Dor. Steaua de Dor, 83, în 1983
Și la Inghițani, de când a lăncit Steaua de Dor, la editura Zborul nostru ieșini ca o ediție. Și apoi cartea de Mare Simasie, de Adun cu Hristu Cândroveanu, un veac de poezie a română. Ca să vedem așa. Pe mine este unul din cărțile țin de sclisiorix, de poezia permanentă. E multă lume. Este de aici a fost un lucru de ciudie, că e și atunci. Și pe Hristu Cândroveanu va sfățem neheamă moabete, că prinde sfățem. Este și la 1980 de-a scoși singura mea carte, tu limba română, Ramura de măslin, tot la anul 1980. Lumachea de Masin, apoi a hapsea lingvistică pe armâneaște și pe română, condamnare lingvistică la 1987, de-apoi noi poeții a populilor niți, care au scoși Bruxelles pe armâneaște și pe frânțeaște, șuțarea pe frânțeaște o feață Nicola Trifon cu Mariana Bara. De-apoi, ai nou de camp, în 2013, carte de poezie Maș Permâneaște. De-apoi, Curnicea, cartea de Cilimeai. E Curnicea, cartea de Cilimeai. De-apoi, Până de zboară, pe Armâneaște și pe Arbinișeaște. Și Haristusescu, a câta oară, al Spiru Fuche, cadră este un lucru. Și asea de Sony carte, până tora, mușata antologie, pe Armâneaște și pe Gârțeaște, a editorii de zboară. Marli Ghisatău, se iasă o carte pe Armâneaște și pe Gârțeaște. Pe Gârțeaște, e. Exact. Este sunt o... Exact. Și această carte putea să iasă că aflăm un mare poet și un om durut, un armânt durut, Iori Exarcu, care șuță toate poeziile pe Gârțeaște. Serioase, erau multe cărți, multe îngrăpsări, multe minduieri, dacă îndoasi, așa că să ne spune dau lucruri de temele, am vădliga de care să amint poezia ta. Care șarcă ochii tu vră carte de-a mea, văzut că tema ațea madisimasia este limba și nu mai știi mine, de toți poeții armâni. Mas mutrim toate antologiile și este o adraie de Gârție și ațea de Frânție. Toți poeții armâni au tema este a limbei, a zborului. George Vrana și băgă numai la cartea Vigitorul de zboară, te-ațea luai Izenitas și antologia, că îi se păru că este spune ațea țihim noi, a Vigitor de zboară, noi poeții. Van Ghiuzeg are cartea Toară de zboară, mine am câte poezii Pânea de zboară, câte zborul este prota și prota temă, știi bine, știi tu poeții armâni. Alantă temă de mine de la Steaua de Dor fu fara. Soi armânească, fara armânească, pupânie. Macedonia, tu Steaua de Dor, nici nu aveam văzut în Macedonia, nici aveam adivăsită, era bună duchearea mea și este poezia si u voi multu, Maia nu poate tasmoară, o angreacă m-aș dor de cavala. După una temă care tu poezia și de folclor armânească și tu poezia clasică nu para este atât mult, nu se vede atât mult, poezia de vreare. Masa am un nică pirifanie, un mare harau, este că fui prota poetesă armână, ți-a îngrăpsi poeziei de vreare. Și, deci, prota poetesă care îngrăpsi armâneaște, nu știu, poate fură și alții, ama nu scoaseră cărță, nu-ți vizură. Și te este temă, voi zic în două zboară, că știi bine că la noi, la armâni, cum este să îngrăpsești de vreare, tu lumea armânească. Este mult greu. Eram tiner atunci și... Era un soi de autocenzură, este, fără-ți vrei, ca armân, când o îngrăpsești să armânești, dai mai aua din poie și ca un
Scântă titimul așa prinde să știi cumva te așteaptă. Iasă o cenzură, când o îngrăpsești să prinde să știi cumva o proache poezia e proza armându, nu? Că noi ne-am altă soie. Și daima la armâni este un andirsi, să o spun vrearea, este nu arșine, un andirsi, este mușată, să zicem așa. Amate un mniare ta să-și spună ducherele de vreare, este fut mine un exercițiu și cum zic mine, un pracție, zic că lui tricui ghine, că multe de poeziile astea mele de vreare le tricură tu cânte, scântă și zic că fără vreare și noi armânii nu putem zbâna fără vreare, nu? Astea sunt temele, ta zic așa. Doar este multul, nu avem chiros să le facem atât mobete, te este un lucru. Ca poetă, mine zbrăscu tu numai mea, ca poetă armână, nu este atât efcul la să îngrăpsești să poezie. Nu ai cum zic mine, hini heamă legată de mâini. Prinde daima să minduiești să desi este ghina, ți-ați îngrăpsești, cumva sibă, alții poeți, alte limbi nu au problema asta. Ma de multe ori mi-ndui că prinde sustrițe mai este problemă. Prinde să ne deschidem, că bânăm tu un chiro modernu, him și noi ca toată lumea, nu him altă soie, him ca tuți, cu hări, cu cusuri, cu vreare, cu nevreare și așa mai încolo. Ca este sunt temele mi-nduiesc și la lanță poeți. Are vreo loc eu fotisea inica malișor? Dacă este mare? Asta este o mare problemă. Voi să spun un lucru. Când o îngrăpsi Steaua de Dor, prota poezie, care își vă zic de-apoa, că este poezia mea naima vruta, prota poezie o îngrăpsi pe cale de la casa mea la sora mea. Era 3 ziua de Crăciun și 3 ziua de Crăciun în România, mulți care sunt usteriu și eu tusesc cu Sfântul Ștefan, Aiu Ștefan. Și pe calea calea fusea 15 de minute, 15 minute per pade de la mine la sora mea, în vinere este versuri tu minte. Steaua noastră este rație, limba-i câmpul fără gârnu, să jur, fără să minduiescu, fără să-mi bag tu minte să îngrăpsea. Eram mult tineri, poate aveam 4-5 de ani, nu știu. Când a hurhi, în vinere, este zboară tu minte. Ațea seară de Crăciun, a 3-a ziua de Crăciun. Ațea seară, Alexei trădaima bana mea. Și de-apoa, pe narga, acasă, ni dormeam, ni eram deșteptată. Când zic zborul transă, eu pistipsescu ca șifu cu această carte. Tățea, cum să zici, Steaua de Dor este cartea mea și mas nu îngrăseam altul ceva, a neva era duri. Că îmi se pare că tu ți-a îngrăpsit de-apa, ca nu oară, nu posibil cu ideea tese ca Steaua de Dor, că bănesc șază ațea stare care o aveam, cum le îngrăpsi ațea ale poezii. Îi se părea că îmi le zățea vără. Nu? Și mame poi când mi întreg de fotisi, mine nu dormu, de când o știu, mai zățea iepuri este fata asta. Problema cu nesomnul am de la 12 de ani, 13 de ani. Nu dormu și daima poeziile, ideile, tu starea este ni dormită, ni deșteptată. Deci daima am tu puțin acolo ceva, una carte, un cundil, și le bag, că manul le bag, chiar de-apa li chiar. Asta este, ta zic mine, momentul când am naima mare. Nu eu am învățată și nu am îngrăpsit poezie și am și la birou să îngrăpsesc. Îngrăpsesc cu texte, îngrăpsesc cu proză, am o poezie, am așa și o îngrăpsi. Și amarea? Nu i-ați ținut ea? Nu pot zic. Amarea, tuchirolul de țone, de când tricem veara acolo la ei, de Alicia, am grăpsit un ciclu de poezii care merisește mult, nu?
la Marea Egeie. Nu pot să nu am un loc care să-mi da fotisita să îngrăpsesc cu poezia, cum să spuși. Este maș ni isihia mea, este xichi de somnul, este frintarea, este nidurniarea, este toate ți-ți fac cu mine, atunci pot să îngrăpsesc. Nu pot să îngrăpsesc când uhiu isică, când uhiu hârsită, haraua nu-i da furnie de poezie. Nu para. Yeah. Ok. Așa cum ziceam și tu, un Adamusi cu altul oaspidea nostru, ca fi om tubana lui are un, nu știu, niscânte Adamusi cu niscânte oameni ți Alexescu Mira. Nu știu, care fură titini mărli Adamusi din bana ta, ghini pininga Adamusa cu Iani, care sigur... Nici nu mi-ndui să trec acolo. Că l-am zâmbit cheamă și el... Ăla mutrește, nu mi-ndui să trec acolo. Nu, Andamose care să alexește bana, fără de altă tu bana ta, Fitursescu, Iesu, niscânță oameni care de alihea, îți alexesc cu bana, îți spun o năcale, ei te toarnă de tu năcale. Sunt o soi de posibilități. De mine, mai este zic Andamusa care mi-o dea de Dumnezeu, fu papluș Maia. Ei fură aței mamări dascalea mei, ți învițai de la ei, nu învițai tu toate cărțile ți le-a divăsei și tu ți-a dar sunt o doxă a lor că-i cunoscui și că mi crescură. Papluș Maia, m-a sus de ei, nu poate să aibă vără altul locul ăsta. După este mult interesant și este l-am scris în proză, avui tihea că bănai cu o soră de altate, tetațona, ziceam eu, mai chirața era numai, tetațona, eu chirața am numai limaia mea, caracota nu ali teta, sora altate, tetațona. Era sora altate, avea 7 clase, mărtată la șagunație, și mine, ahurhinda de clasa a 4-a, toate verli, vacanțele, le trețeam la ea acasă, Megidia. Era știți, un căsăbic, nu alargă de Constanța. Și când ajungi în clasa țințea, teta adivăsea mult și asculta mult muzică clasică, muzică simfonică. Timine era mare ciudie că nu păchiseam ceva. Și avea bibliotecă, un stizmă întreagă cu cărți. Și când obitisi clasa țințea, se va să hurchește de acolo. Va să adivăsește a rădărichea țea. Balzac, Flaubert, Iluzion perdu, iluzii chirute al Balzac, mine toania ței. Ce zic, eram ciușuită, nu căchiseam, nu aduceam. A mai ia în fețe praxea artistică, praxea literară. A este tetațona, care muri mult tineră, la 47 de ani. Ea de apăcat cate vacanță când avea una fetică, ea București, mi-aducea la Ateneu, la concerte simfonice, la operă. Ea în fețe, ea în deschise a este cale te vreare de artă. Mi-nduiesc cu ațeații nu putu să facă ea, vreau să fac eu, că duchei că mine pot să facă acest lucru. Ea este un om care, tubana mea, lăsă un tor mult mare. Și mai înapoi, zic așa, este profesorul Vasile Barba. Când ajung și Freiburg, tihea cu Iane tot de acolo stradze, de la protlu cursul de Freiburg, la 1986, și înghițam. Erai dascală de limba... Eram dascală de limbă și literatură armânească, erau cam de 30 de studenți, noi mai mulți era din ex-Iugoslavia, din Nord-Macedonie, din Gărție. Și atunci profesorul Barba, normal că îl cunoșteam de București, ne-aveam adunat, lucrăm, vreo 3 ani de adun, nu-l cunoscui, așa cum îl cunoscui Freiburg, Chiro de cam de Inghițani. Și toată minarea culturală de Freiburg este sub steaua lui, care a avut să cunoască profesorul Barba, putu-ți duchească că este om, avea ceva, nu știu cum zic, avea un hare,
să leagă oamenii, avea una care să te facă să închisești una cale. Știi mine, știani, că doi functul este minare de Freiburg, profesorul Barba lăsă una toară mare, ahândoasă, și tu ți-adrăm de când el numai ta este ca una borgeți, o avem și andigra de lucru ți-l feți el. Ți-a lăxit tine tot este minare de Freiburg? Minarea de Freiburg, este îngrăpsesc cu una carte că îmi bagă zori Alexandru Gica, că prinde fără de altă să îngrăpsesc, nu știu când va spus bitisesc cu tuti. Am minarea de Freiburg. Vreau să zic așa, timine, ajunșul, ta zic așa, să îngrăpsesc cu armâneaște, și o activistă de problemă armânească, fu un proces lung. Nu fu de azi pe mâine, ta zic așa. Fu una deșteptarea mea, tohurhită, când eram în România. Am multe lucruri nu le aveam limpizite. Multe lucruri nu le știam. Atunci minduiam, ația ți să îngrăpseați, ți puteam să adivăsesc acolo. Am Freiburg, sfeații procesul de limbizare. Aveam crescut, numai și eu, noi toți, că avea trecut Chirolul, și a este fute mine Freiburg, cum zic mine, crescui așa cum vrei. Crescui tu, ghilimele, te zic așa, ca armână, ca activist armână. Și mi-a reseaște să zic că eu și activist armână, că mine mi-nduiescu că Zafirescu de este zbor. Mult să Zafirescu, că mult să mi-nduiescu că e duri să îngrăpsești sămași, să îngrăpsești poezie, mă va și oameni care se lucrează. Lucrează, că nu se poate. Să te închizi tu în odă și să îngrăpsești, poate sigur poezie multul și să armână, tu literatura armânească. Mine am tu ADN-ul meu este frimtare și este doar, te zic, și de activistă. Nu este un zbor care se mi aspară și care se mi rușunează. Și fui, pot zic, de când m-a îngrăpsit Steaua de Dor o ved ca și un lucru, cum zic mine, de activismul, că tu chirolul acel vără nu minduia să îngrăpsești să armânește, să zburăști să armânește, să îți deschizi una cale tu lumea armânească. Aduse-și aminti de Hristu Cândroveanu și voi să zburăși să ne cheamă de colaborarea ți-o avut cu el, de cartea ți-o scoasit de adun, și aduse-și aminti de Matilda Caragiu, Matilda Marioțeanu și tu etul chirou voi să ne spui unde o zboră te suțata ți-o avut cu ea. Ți lucri vă aduțea de adun și care era alanti lucri ți anălța muri stizmi anamisa de voi? E Mihălsescu că aduse-și aminte prota de Hristu Cândroveanu, care îl lugursi și lugursesc cu un soț de suflet, că prinde să tinghisim Hristu Cândroveanu, te-ațea că el fu protlu care a scoase o carte armânească după aproape 50 de ani. Fu prota lui carte de folclor, de apoi cartea de proză armânească, antologiile astea ale Daulei, și cartea lui de poezie Nihaz, scoasă la 1980, 3 ani înainte de Steaua de Dor, că Steaua de Dor și 6-7 ani tu editură, nu are lucru este, nu este. El acel se scoase protele cărți armânești, după mult chiro, când tu România atunci era un chiro de chisă culturală. Mi legă o năsuțată streasă de Hristu Cândroveanu, eram colega la Casa Scântei, el lucra la o revistă de cărți, mine eram la Minerva, bânam ștuidiul măhălă și multe căiuri le făceam de adun până acasă și făceam multe moabeți. Tu moabeți le ațeale cu Hristu, acel este Hristu Cândroveanu, armânul de alihia care mine îl duchei, că făceam soi de moabeți. Am de-apoi, după ce s-a lăxit sistema, Hristos s-a lăxit și el neheamă și sfeața și ca o ruptură, ca o dispărțare a noastră, până tu soni, cum zicem, este lucrul armânescu, de multe ori spargă și suțate, știți cum este. Noi nu narcăm zboară greale,
aduchei că Hristo că ți-a una cale, mine că ți-a altă cale. Ama cu un an ninte să moară Hristo când roveanu, mi frimtaș, vreau să-l ved și ufești lucrurile ăsta, îi luai telefon, nești îl vizui, era mult ulânzit și ne hărsim că armasem soț de toată bana și am una mare, mare tinii, de tot ți-a îngrăpsi el și până tu soane armâne ți-a îngrăpsește. Ația este. Cărțile lui va să armână tu istoria a noastră, literaturii armânească. Și Matilda. Cu Matilda ea un permis mult lungul, ni cheamă și vă strițem peste estul permit și vă zic așa că am dascoș cartea Steaua de Dor, proții la care ne-și să duc cartea, fu Matilda Caragiu și Nicolae Saramandu. Ei era timini acei doi mări intelectuale armâni care putea să ne spună de se hiu pe o cale bună, așteptam un zbor de la ei. Nu apropiai nici un zbor, nici de la Matilda, nici de la Saramandu, nici privat, nici să îngrăpsească. Steaua de Dor a avut o critică, toate revistele mucănești, nu pot să spun cât să îngrăpsite. Steaua de Dor, că ei nu aducea cartea. Și mulți să mi plăcărsiră să le trec pe română și ni cheamă, măcar literal, ta să aducească, diția este zborul tu carte și avui cronici mult umșate. Am te amărtit de la acești doi intelectuali de la care așteptam, nu apropiai. Ama, când armași tu, ahâtfu cu Matilda, când eram tu României, nu avem legătură, nu avem suțată. Când armași tu Germaniei, 86, la 87 avem un seminar la romanistică, la Universitatea de Freiburg, s-a îndreaptă un seminar de limba armânească și atunci vine focălisită Matilda, vine și atunci sligă una suțată, anamisa din noi și o zic că toată suțata cu Matilda Chirodi, cama de inghițani, că o tinisim, o vrum, îi feațim un speț, cum ajungeam în București, era prota, ți prindeați la telefon, că altă soi vă scârtea, vă schicusea. Îmi se pare că suțata noastră, sfeații mai mult de furniel Iane, Matilda îl vrea mult Iane, și era ca ficiorul ei, i avea băgată și numai dulcicu și cu mine, nu știu, nu pot zic, Matilda avea mai multă legătură cu ficiorie, cu fetele, ca zic cu mine, cu Mariana Bara, ni cheamă Cama Largu. Am grăpsit Matilda, un textul. Îmi păru rău că fuzi fără să ne mata vedem, așa cum aveam mine tu minte să ne vedem. Sunt o lucruri tu bană care greu poți să le dai un exihizi doar după ți trecură. Ahăt. Andam cu oameni de simasi tu banata. Tora păi plăcărsesc să ne spuni, desi vrei să ne spui una istorienică, una tinisiri de banata, care mindești că te zugrășești n-ai magini, Gianlu. Că te spune așa cu nu pistipsesc că una istorie poate să te spună cum e tine. Cărțile mele, poematele mele sunt Ilia mea, și altul ceva nu am. Cum hiu mine acasă, aceea nu are simasie. Că am cusuri fără de altă. Ama este nu-ți ved tu poezie, nu? Tu poezie îți ved frimtările mele, minduierile mele și cum hiu mine, cum hiu tu poeziile mele, tu poematele mele. Măcar hiu un om mult îmșat. Da. Sufletul, frimtările, minduierile, aia este în greacă, tu un poet fără de altă. Cum ziceam, eu un poetă mult cunoscută, Toarmănami, am aia grăpsită și proză și asta este cărtică cu permifiti ficiuriți, curnicea. Este mult umșată, este Timirachi. Și voi să spui, Niheamă, cum ajunsăși la ideea să scoți tu Migdani și cât de zori fu să iasă pentru Sony tu Migdani?
Prota că nu voi cilimeani, mine nu am îngrăpsit una poezie de cilimeani. Mi frimtai, băgai pentru sone în două pe cartea și ama nu-i separa ahătui dusite. A hurhii să îngrăpsesc cu, îi se pare că la anul 90, îmi dau proze, nu ahăt de cilimeani, ca de 13 de ani, de 14 de ani, ca o năsoie de inițiere, ca o năsoie de intrare turbană a cilimeanului. Și ațeale erau vreo 3-4 proze. Și armaseră acolo și zura acolo, ne-aduc aminte că mama făcea o speț la noi și a divăsi unoară ațelți înghiti chirolul. Era un permit care mama mea da plânse multul și mine câte ori la divăsescu era țea cum îți dănăsești să chirolul să nu îți moară părinții. Și le-a lăsat și ținut amândoi. De-apoi când a hurhiră nepoții, că avem 3 nepoți de Harau, sunt o Haraua noastră, 2 Iorie și 1 Elena, și-au vrut fumei. Aici să cilimeani, mi feațeră să îngrăpsesc cutiei, că îi vedeam, cum creștea, cum zbura, și toate este mi feațeră să îngrăpsesc cu proză de cilimeani și le durusi la cate un de ei, după cum s-a mintară, Filip, Șana, Luna, Ștefan, le durusi câte un permit. Permitul e dusit cum sunt ei, cum sunt cilimeani, nu? Și ieși pentru Sonia una carte mșată. Zugrăpsările mult mșate ale Laura Armeanu și Haristusescu Ștora, că le față mult mșate, mine petrecui caduri cu nepoții, că vreau să ne și de prosuplu la nepoților. Este un lucru mșat că mea Laura Armeanu are cilimean și are... Abzăi, mersi mult. Și de-apoi amândoi că avem mare ananghi de cărți de cilimeani. Că noi îngrăpsim literatură de mare tese, înaltă, de oameni învățați ama cilimeani au ananghi de literatură. Și este carte, Curnici aminduiescu că poate se băte. Și ca un soi de carte de învățare armânești. Așa că tu aici aveți cilimeani, că stați Curnicea, doar o băgăși din Itrandu online. Este și online, puteți să scărcați online de pe Academia Virtuală Armânească, am avut angătat de din Itrandu, de Americii. Și mai că vine zborul de Americii, avem una întrebare tot de Americii, de la Anca Raluca Butcaru. De la? De la Anca Raluca Butcaru. Butcaru, zice așa, cum pot armâni editora asibă mă activ ca să facă mă cănăscuți de acei care nu știu atât multe lucruri de armânami? Este un lucru la care mi-ndui și mine și este lucrul asuțatilor. Mi-nduiam fără de altă tinerii, mas nu și știbă istoria, mas nu-și cunoască toranine tu minte una frază de una carte germană de Deutsche Seele, Sufletul german, îngrăpsit de Richard Wagner și Theodor, eu zicea așa, mas nu știi de iu ei, nici nu știi câtă iu va te duți și acelții nu știi de iu nici cât nu știi iu va-ți ducă și va-și chiar șcalea și pistea tu el și energia bană ei. Așa este. Un mesaj aproape de Seștini, Pitricu și Chira Hagi, când avem campania și armânește să o înțelegi. Ca și este citat de cartea asta care merge mult de Deutsche Seele și tinerii prinde să-și cunoască istoria, să-și cunoască, cum zic, le se pare că armânii nu au cultură. Sunt lucreți urdină, nica, tu multe văsilii, nu? Și mi-nduiam că este lucrul asuțatelor. Tora, dau un paradigmă, un urneche. București avem ansamblu Pilisteru, Tineri Timirache, nu? Se joacă. Constanța avem Iholu. Poate că este ghine că acolo la asuțată să se facă, nu multul, ninte să urchească ei acolo, se fac ei te joc și te cântec, să se facă o lecție ca de istorie, să spună, ți oamenii era de răzgarmânească, să
așa poate îți dai la tineri niheamă de mai multul de istoria noastră, nu? Și limba. Joacă mă aprinde și să zburască na misa de ermenești. Și gândesc că întrebarea vrea să află apandisi știi cum putem să ne adrăm când născuți mai mulți talenți care nu știu cât multi te armânami. Este sim activi pe scena internațională, nu? Sim cunoscuți la organismele internaționale, este facem de cât putem, nu? Cam de 30 de ani, de aproape 40 de ani. Și este dox ca curhi minarea de Freiburg, de Paris, cu Iancu Perifan și de apoi fara armânească, care este mult activă, și că him membrii toate organisme internaționale. Tora, când unease în prota oară Strasburg, la Vasil, profesorul Vasil Barba, ziceava, ne ducem Strasburg ca delegație, ziceam, cum să ne-am noi, nu avem Vasilie, cum să ne-am locare să... Nu avea parlamentar să nu știa de noi. Asta vă zic că să faci lobby, nu? Și mas nu intri tu instituțiunile astea, tu organismele internaționale, n-ai cum să-i cunoscut. Și îmi se pare că aici 30 cam de ani, feața este un lucru. Him cunoscuți, tu ranumata himă și tu chisă, ta zicem, internațional. Oați și Gianina Constantin, Pitrații Unăminduiari, a spune că Slobozia era un parei cu muzică armânească și care avea numai Steaua de Dor în 1983. Când ieși cartea mea, Slobozia s-a îndreaptă un ansamblu Timirache. Ația fu ca o mică revoluție tu chiroloțel. Și a îndreapseră un nume armânească și era mult tot ansamblu, tu parea este, și mi întrebară de se pot să bagă numai Steaua de Dor, normal că mi hărsei. Și când o ieși Steaua de Dor, la 1983, iertat lui Atanasie Nasta, care era prezidentul la cenaclu George Mur, nu era un cenaclu, eu s-a adunat în doi auși, nu era cât, să zic mine, una mică disclideare, disglițare era tu chiroloțel. El nu știu cum putu să îndreagă, ca să o părăsăsim cartea Steaua de Dor la un mare teatru, Teatrul Ion Vasilescu de București. El le îndreapse tot, mine nu știu, ceva, fu una mare ciudie mine și cu ațea furnie, poate avea venit un de oameni, sala era în plină și mulți se ședea în afară, că atunci lumea avea cam multă mirache de cultură, că nu avea câtă cultură armânească și cu ațea furnie vine ansamblu Steaua de Dor de Slobozia, adrar un numt armânească și Nicu Ceara cu Parea Inodecam, care cântară și fu Timirache, fu un lucru mult umșat. Mă spus și cartea cu numai Inodecam. Tețel Chiro, Tețel Chiro. Nu voi să zicem alargul fără să zburăm și de antologia de mare simasi ți-o scusești pe limbile armânească și gărțească a veglitor de zboară. Tora care stai și mutrești să ne poiminduiești că iarași vără altul poet ți lipsea să slubați tu este carte și tu îl chiro vă să ne spui niheamăș de pon nu ți luai cu aveglitorii de zboară. Prota, voi zic că este unde n-ai mamșatele proiecte mele. Îl mindui ani de zile, aveam mirache să scot actare carte, că îi se părea că un actare carte poate să bă un apunte, poate să bă un furnie, să ne disclidem niheamă. Strițem acel tabu care ne încheadică, nica, să putem să lucrăm de adun, simt de adun, tu ții, să ne scăpăm limba și cultura armânească. Este carte când o mindui să fac, să aleg poeziile, mine eu multă critică și cu mine și cu tuța lanță. Fără de altă, carte antologie este o antologie personală. Poate mulți să scârtiră că nu sunt un untru, este alizarea mea, este criteriul meu, după care alepșu, și voi zic că am un lungă experiență și știare de andriziare de antologii, că este adram și la editura Minerva, chiro de ani de zile. Și
Și alepșu 12 de poeți. Îmi pare rău că nu intră pe esta antologie, mai era, chiola era în dreaptă, Sorin Lupci, cu Vrearea Giună. Cartea lui ieșit după ce avea ieșit antologia. Și Sorin Lupci va să avea și el locul Timirache. De-apoi amândoi numărul 12. 13 mi se părea și ca nitihiros. Știi că avem minduiarea asta că 13, dacă nu. Și armaș la ești 12 de poeți și mine mi-nduiesc că fu analizare, apofea sa fu mult bună. Mi-nduiesc care lotul mână a este carte, zborăscutea diversitorii din gârție. Nu putură să nu duchească, ți axia are cartea asta. Și nu putură să nu duchească că nu are ceva politic tu cartea asta. Aia este mași despirlu, ti limbă, nu? Una cultură ți nu prinde să o lăsăm schiară. Yeah. Și ponul, zățeai de un pon. Am un pon, am apântul soni în tricutorat. Sunt o trecură, sfeațitora tu inar, 2 ani de când tu alânci cartea. Nici unul zbor, nici bun, nici lai. Tățeare. Și de multe ori zici așa, tu gârție fără de altă, că acolo era problema. Mai mult te diversitorii din gârție, drăm cartea asta. Tățeara zici mine și altă oară și asta este un semn bun. Câțe? Ațeiții pot să îngrăpsească te bun, te este carte, nu au curaj. Ațeiții vor să o critică, nu pot să o critică că nu au furnie. Este o carte timirache. Când avem seara de poezie armânească Atena, la Daunii 14, cu furnia Zoei internaționale a poeziei, UNESCO, Zoa UNESCO a poeziei, fură acolo la seara de poezie armânească pe armâneaște și pe gărseaște, fură mulți scriitori, fură mulți profesori universitari și mulți ziseră că tu Balcan nu se îngrăpsește ahtare poezie bună, ahtare poezie cu cum zic mine, cu ahândime, cu problematică. Așa că Am știu că apropiați și niscânti aproci privat, personale, aproci. Am altă soie, asta este. Cât că noi nica nu putem, nu fum axe, nu vrum, nu putem, strițem acel tabu care nica nu închiadică, schimb de adun, toți de adun, acel chirodi propagandă românească, cum știi, cum zice tu gății, romaniche propaganda, ma noi himbârnul l-am mintat, s-a mânat, noi nu avem ună legătură cu ațele lucruri, așa că ațea țină leagă este mași limba și adețle și cultura noastră, ahât. Vași nu vine chirolul. Așteptăm. Armânul are... Idiul lucru stație și cu cartea ți-o îngrăpsi Mariana Bara. Cu limba te cartea lui Mariana Bara, limba armânească, care este una din naima disimasii cărți care ieșiră tu România, te problematică armânească, nu se îngrăpsi unul zbor, totuși. Ațeiții va se îngrăpsea, lipsea și surpă tot timailul pe care adrară propaganda care o adrară. Aței care vrea să o critică, nu avea cum să o critică. Aducește. Și de-ațea tățearea, zici mine atunci, este și acel un semn de tinie de Mariana Bara. Nu? Că gine că o apuchem noi cu harau și cu mare tinie. Una carte... Și trăzăm na diaca, avem oaspete și Mariana, propaganda se armânească. Vedem azi că sunt ușnica tineri ți-a îngrăpsesc cu poezie armânească. Care este, zicem, și mira a poeziei și rolul ei tu lumea modernă, izurlă, zicem, cu care băneam azi? Prota voi să zic că aproci multe îngrăpseri de la armâni. Eu, ca un soi de editură, ca un editor, mulți îmi petrec cu îngrăpseri și mi întreabă. Ca un soi că lucrați tohtare... Și mi întreabă dese sunt bune, dese nu sunt bune. Să spun în dreptul că am aflat, sunt mulți care îngrăpsesc cu ghine și mine
nu hârgiuiesc cu zboarele și și multul, cum să zici, multul critică și le spun în dreptul. Ațel Iuduchescu, care ni cheamă simiță, și ni cheamă măiauă de literatură, de poezie, îi dau curaj. Și așteptul, eu sigura că va zină îngrăpseri timirachi. Și poezie, și teatru, și proză. Și mine voi daima tu bana mea, haraua, îți dau curaj la lanță să îngrăpsească. Nu avui tu bana mea zilie, nu hiu ziliară, ți hiu mine, siu maș mine. Știi că tu artă, tu tehni, și poeții și muziciani sunt tu ziliară andicra de ei. Ama mine avui mare harau și tora pot să spun că nu mi-a râș când o det curaj al Van Iuzega, al Santa Gica și la Sorina Anagnoste și mulți alți poeți care deschiseră, care intrară de lihiatul literatura armânească și cu pe chilimea roșită, să zicem așa, nu? Și de poezia te zuadează. Cât se asta înainte de poezie. Da, poți să îngrăpsești eseuri și romane și tu ți vrei și mi-ndoiesc că nici de poezi le se băgă întrebarea să ne-o băga știne. Că poezia, știi, te bagă niheam pe minduiari, să captă niheam tiro, să cu tine, să bada întrebări, să captă apandesi. Tora, știi, tinera mea captă tu te sibă tora, tu ara de tu minuta asta, salva apandesa la iți lucru. Te-ați aminduiescu, care este miraș rolul poeziei? Tora, când v-ați dau apandese, nu v-ați minduiescu la ești tineri, minduiescu care și oameni și anamisa de tineri, care au, cum zic mine, vrearea de artă, este cum spun, iar îmi aduc aminte de un poet german tiner, se l-a divăsit ora, are în 2 meși, meresi multul, Jan Wagner, care tot așa se băga întrebarea, ți-ne-o băga știne. Nu? Ți rol poate să aibă, desi avem mica ananghează de poezie. Și el zice așa că poezia de poezie este universelles Grundbedürfnis. Vă zic că poezia este un ananghe, un vreare, un ananghe de timei de oameni, a oamenilor. Că fără ea nu-ți poate. Tot el zicea și că poezia nu este ceva ce să o filisești, nu este ca ți lucrezi, să mință pâine, nu știu ce, amași fără ea nu-ți poate. Că poezia este hrana sufletului, nu? Și din noi te armâni, poezia, cum zic, poezia te ajută, îți dai a zborului, ațea ți se pricade. Un zbor nu este mașa ațel ți-l zburăm ca te zou. Tu poezie poate să aproache ne scânte noime, alte noime. Poți să te ajungi cu zboarele. Zboarele sunt poți le imiripsești, poți le aduni de adun. Sunt multe lucruri. Voi zic așa că omul are ananghe de lucrurile de până de catezou, așa cum trupul are ananghe de măcare, de durniare, de somn, și sufletul are ananghea lui de măie, și poezia este măie pentru sone, te măipsește. Și minduiește că ți-a hurhiră să îngrăpsească poezia, dau unii de ani, protul poem tu lumii, este epopeea al Gilgamesh, de la cultura sumeriană. Cât ți avea nanghi omul să îngrăpsească poezie, cât ți avea nanghi omul să adară cântec, cât ți avea nanghi să îngrăpsească stiznile tupiștirele iubâna. Vă zic că fără asta nu-ți poate. Fără asta nu-ți poate. Și tora smitor nu-i cheamă la poezia noastră armânească. Tora, ma să îngrăpseam o altă limbă, poate poezia mea va seara altă soie. Feci o experiență să îngrăpsesc cu tu limba română. Să zici că scoși o singură carte, Ramura de măslin, tu limba română. Mai era tot armânească. Nu puteam altă soie. Nu-ți putea altă soie.
Câțe că aia fu apofasa mea și nu că fu apofa, insideade, limba ea mi-află, ea mi-lo, nu aflai mine. Și duchearea ideea este. Și una poezia de noi termâni, zicem, are puterea asta de un stic de bană să da nescânte lucruri care nu poate să le da poate una carte întreagă care să o adevăsește. Masă bună în poezie care poate să ajungă la suflet. În poezie poate fi bună să ajungă, nu? Și te este și o problemă a poetului armân, că prin disminduiască dese poezia ta, ajunge și la sufletul lui. Aduchești? Dar este asta. Că poezia tora, mine am adevăsit atât poezie modernă, fără de altă că meresește și poezia modernă, dar când o îngrăpsească armânește, voi să-mi duchească și adevăsitoria mei, că altă soie, geaba o îngrăpsescu. Așa este. Avem una întrebare, e un emendare de la Dini Trandu. Zice așa, Chira, tu andam cu Alexandru Gica, fu una întrebare. Poate un popul zbănează fără în limba lui de suflet? Hiarmân, ma nu știi limba? Nu pot să dau mine apandisea. Mine eu armână, o știu limba, te este bănesc, te este lucrez, o este prinde suda. Nu pot să dau mine un judicat, nu pot să fac una judicată. Nu pot să fac una judicată. Poți să armân și fără să știi limba, să duchești să armân. Așa fără uvreie multul chiro. Nu și știa limba, mă duchea că ea se ține de una cultură a lor, nu? Poate și noi, himni heama, și noi trecum o istorie mult grea, mult mintită, mult complicată. Mulți, normal, nu și-a zburără limba. Nu pot mine să-i judic tora și zic că nu sunt armâni, ma ca ei ahurhiră, îți duchească armânește. Nu? Îi se pare că din mama resima se este duchearea, dar poți să ajungi să te nisești limba. Poți să înveți limba, să înveți ca, cum zic mine, cum înveți toate limbile xeane, nu? De la duchearea hurhesc toate. Așa că... Ți lipsește un mabeti malară filozofică. E mult complicat și nu pot zic doar mine, nu pot zic mine doar un om, să zicem un scriitor, un poet. Ți este de-a râs garmânească, îngrăpsește tu limba cratului tu care bănează. Ama el zduchește că este armân. Ama fu să rupsiți-va, știu și mine, cu legătura lui cu limba. Poate vă stoarnă. Ama nu pot mine să iau o poveste și zic, acel nu este armân, că nu îngrăpse armânește. Normal că Mihârsescu și va Mihârsescu, că avem poeți mult mări și îngrăpsitori mult mări tu limbile Balcanului, poate vă răzu stoarnă să îngrăpsească și tu limba noastră. Va să vă mare amintate cu știi noi. Ama este, cum zic mine, alizarea personală și nu poți să bați zorii la băr. Așa este. Constantin Fara te întreabă de să știi gârțește. Gârțește mult să știu. Feci 2 ani neogreacă la universitate cu profesoara Tinisita, profesoară Maria Marinescu Himu. Feci 2 ani de neogreacă. Pot să adivăsesc, le știu gramele, pot să le trec de gârțește tu la tinicheșă, atât pot. Ama limba mea este și basic, ta zic așa, pot să acătisesc cu multul, nu pot să le tornu. Și asta este un, cum zic mine, învirinarea mea, că voi limba gârțească și tu în poezie îngrăpsi că mi-intricai cu limba armânească, ne-amintai până cu limba română și cu limba germană, criscuiu intelectual ca literată cu franceza și cu italiana și polul că nu știu gârțească, așa cum vreau să știu. Te-am nu este ca nu a rămânat. Nu, tora toane este mult greu. Să știi câte ori him veara tu gârții, ea nișade cu cartea de să înveață gârțeaște. Ți-mi veață veara de apă le gârșește. Numai ta este ahât efcula, este una limbă de alihea. Zic mine, tinoi de armâni, era și mai mult intelectuale armâni. Aceții fac studii de lingvistică, ți îngrăpsesc cu
Limbile latine și greaca sunt baza, sunt timeilul. Acel dusi, chiru. Chira minduierli a unui poet sunt multu ahândoasi. Și canda titini este și mai mult de ahât. Este și cam azori. Dimi himinat multu știu problematica armânească. Care sunt toate ale minduieri ținute la să-ți dormi noaptea? Nu mai las. Să zic, poate Elena Copaciu, care este ea, trebuie să poate să-mi bag un diagnostic. Când nu dormo. Multe ori, Iane zice că ți nu dorme. Zici, la Iane, tu somnul, mine țin discursuri, mine îngrăpsesc mine zburăsc nu știu, cu la ocu. Este cum zic, un frâmtare ținut, dar asta este xichea de isihie care o am. Și cât că l-o duc aminte tot na iertat lui profesorul Vasile Barba, că ți-a more Iane, more Chira, vas mor și nu vas ved lucru bitisit. Și mine și de multe ori și minduiescu. Lucrez de 40 de ani și eu to este lucru. Eu him, ajungem la un, zicem, nu him cum eram au 40 de ani, am până eu vă năduțem. Timine, armânerea tubană, a limbăiei și armâna mie este esențială, este, cum zic, mă sus de bana mea și de toate. Ți mi doare că nu him toradă, nu voi să zburăsc cu de alante Vasilie, zburăsc cu de România, eu mi-amintai, eu visai și utinisesc cu Vasilia, ama, și mult am virinată că după atât ani de căftări, de tare, nu him toradă, nica nu him toradă. Este un lucru mi doare. Mi doare că nu putem simți de adun, toți nu putem să lucrăm de adun. Mi doare că him mult, cum zic, ajungem, poate că și culturile tu care bănăm ne fac să minduim altă soie, diaforaș, nu putem să ne adunăm de adun. Și mi doare, mult mi doare, ațea că nu putem să sfrânzem, să hândăcusim acel tabu cu romanichii propaganda, care este un lucru, este mine, nu, de lihe, este mi doare mult, te-ațea că avdu, ca neai se spune tu România că eu grecumană, tu gărție că fac propagandă românească, acestea sunt lucruri care de lihe mi dor mult și ne încheadică simt de adun. Dacă zicești de lucruri ca o România rămâinica nu sunt tot o aradă, avem și una întrebare de la Sterica Fudulea. Nu este bași una întrebare. Zici, masai vără minduiari ti armâni, tora aninti de misurarea care va si bauații tu dauni. Misurarea la volui. Nu him toaradă nețeaua. Nu him toaradă, ma mine nu poți dau minte la fara armânească din România, multul că este tu mâini bune. Sterica Fudulea, Flori Costea și tu Salanță care lucrează de fară, știu ți sadară, ți prinde sadară și vizui doule emisiunea Sterica Fudulea este de misurare, de cenzus, se va să facă tora. Merisiră multul, merisi cum minduiește și merisește ideea că să facem una misurare a noastră, paralelă cu aceea care o face Cratlu. Și este, poate să-ți facă, știu, Nord Macedonie, ca că chestii și acolo, poate să anul este să față este misurare, nu? Și când a fost an și, nu știu, vor să o adară din nou țiva. Zburăsc cu România. Ideea este mult bună. Nu știu de se va să aveți forța, puterea, că prinde oameni, lucrează te să ducă, tu hoare, tu că să bați, dar să ne misurăm. Fără de altă, ne ajută și internet, nu putem să o facem și așa. Am mulți nu pot să facă internet, prinde, să ducă om acolo. Este de mare simasie să știm că schimb. Că tu Românii putem zicem așa oficial ca să știe numerul, masul om, câți vine ridicat la terși, cum crescură fumerii și așa. Nu putem zicem că him optunii, inghisnii, cum fum altă tare. Ama lucrurile astea simt trecut ca armâni. Asta este. Aua este lucrul mult complicat și ce se intrăm tu moabeți cu românii. Idul pon de azi dați ani, l avem și
Așa este, așa este. Așa că nu poți dau mine urnimii la fară, mai multul că mi hărsescu că fara din România lucrează multul ghine și mi se pare, este și un paradox pentru Sony. Este vreau să zic că România mi se pare că armânii lucrează mai multul și acolo se face mai multul cultură armânească. Un soț de Gârție, care fu șef de panelenică, când îi ziceam că limba prinde, suținem, Chira, tine hi romantico, poate vă sabdă, tine hi romantico. Și voi poate zice că bănați largul de locurile voastre, aveți nostalgia, de-alihea că avem nostalgia. De-alihea că este. Ama nu-i nostalgia, este ducherea noastră și vrerea noastră că vrem să rămânem armâni și vrem să ne scăpăm limba. Și tu România. Și când duchea largul, vă ahliveți niheamă magine lucrurile. Așa este. Așa este. Magine ți chiare, cum este cu bânarea asta? Tu trei văsiliști mai multe limbi. Germanii, gărții, românii. Găsești manintiști de mai multe limbi ți le zborăști. Ti duchești tu exil, timi tu poezia Xinitipseri, dit cartea inodecanță ți-aia și Xeană tu patrida tu care mi-amintai, Xeană tu care băneți, Xeană tu care mi turnai, eu Xinitipseara nu-i tripsesc în ghiseț, Amadianu va sfug vârnăoară, ca nouă cheale pe meu trup a crescu, Uduchescu ca fortul mășcadoară, Xinitipseara de daima tu sânzănă fu. Auași mulți ani, vine de la televiziunea română, mini-rai, că mine acolo eu pe listalai, vără oară, nu mi căftară, îți dau vreo interviu, e să-mi spun vără păreare. Vine o echipă, alăga pe Europa, să adună cu scriitori care bănează truxeane. Și mi întrebă moderatoarea, redactoarea, cum este să bănezi truxeane, nu? Tu trei văsilii, că noi, cu Iane, de adun cu Iane, fără de altă nu l-o greși Iane. El este, ți zici Pablo, Maia, Tetațona, profesorul Barba și Iane, fără de altă. El ne-a lăxibana. Fără el nu va seara, tu ați zis exil, fără el, nu? Mas nu lua el la pofasea care o lua. Și mă întrebă cum este să bănezi tu trei văsilii, că de vreo inghiți ani, bănăm tu Românie, tu Germanie și tu Gărție. Și managera mea de la firma germană eu lucra, ți-a chira mine va zurluseam, nu știu eu cum poți tine, tora hei tu Gărție, zis că hei acasă, după hei tu Românie hei acasă, zis că și-a te duchești acasă. Este, cum se poate, o avem noi tu sânză, cum zici, Xinitipseara de daima tu sânză năfu, și ne aduc aminte, când adrăm înregistrări de ploacea țea de la Electrecord, poezii pe limba armânească, în dreaptă de profesorul Barba, eu era Atanasie Nasta, Matilda Caragiu, Toma Caragiu, griră și anea, zic vără poezii de antologia de folclor, care o aveam scoasă. Și țin tehnic, eu până eu să aleg poezia, Xeane sunt Xeanele, bate, Doamne, bate-le. Na. Și ajung și-o zbănesc Xeane, nu mi îndoiam vără oară, tu bana mea, că mine aveam ieșit din România, avut și o bursă tu Italie, cât fui studentă, mi-aveam dus și tu Franții, dai mi turnam acasă tu Românie, că nu puteam zbănesc fără noștri, arate mine, nu mi îndoi vără oară că vă zbănesc a largul de a mei, nu ziceam de văselii, a largul de Pablo, de Maia, de frate, de soră și așa mai încolo. Tora ta zic așa și un om modern. Nu pot zic că nu mi duchesc cu ghine tu Germanie, mi duchesc cu șaua ghine, tricură 30 să ținți de ani. Ajung și-o cunosc cu cultura oa. Că ți-a zici că exilul, nu pot zic exil este ațelții de zorii și-a lasă locul. Mine nu l-a lăsat locul de zorii, l-a lăsat că mi mărtai. Este un lucru ce îl vrui mine. Nu mi pimse vără, nu mi avină vără. Exilul este, aceții sunt avinați politic și așa mai încolo. Și de-ația pot zic că este exilul, este și fortul,
nu? Ai o greutate, un efortumă, că nu hi cu atăi, că nu hi tu locurile tale. A mai este și una doară, că exilul te face schima disclisu. Să cunoști să mă ghine lumea și multe lucruri să se limbizăscu, să ieși dit cu tarul tău, să nu hi mași tu cu tarul tău. Că bănesc tu Germaniei, nu mi închide că vără să armâna care hiu, că acasă ne zburăsc cu armâneaște cu ianii. Nu avui problemă să băneți tu societatea germană. Soațele mele germane cu care mi-adun ca unoară tu meso zbură în frânțeaște, him tu în grupa și ele sunt tu cândăsite că mine hiu tor ajun și 100% germană, așa mi îndoiescu. Am sufletul nu ți-l știe vără. Și bănarea este tu trei Vasilii, ți-o avem de vără inghiți ani, este normală. Este normală. Nu, tu gărții închid ușa, am și cam mi strânge inima, ne-am București, Idea, de-apă mi-a dorul de Frankfurt și tot picăiuri. Poate și fum noi armâine tot na picăiuri, tot na namisa de Vasilii. Aia este fumira armâilor. Aia este fu și Dumnezeu ne dea de mira, asta care mine nu căftai. Nu căftai, totuși cum limba nu căftai, mi căftă, mi-află ea, Idea așa este cu bânarea truxeane. Mă nu pot zic că este exil. Este lucru cu exilul, este mai complicat, că mine, tu Germanii, hiu tu PN Clubul, exil se cheamă, exil, PN Club a scriitorilor, dit exil, tu Vasilile de limbă germană. Și tora minduim, poate de toamnă, să alăxim, că noi tora nu atahim de zoreaua. A este ful la anii 40 să ținți, când era comunismul. Altul context. Era aței scriitori, dit Poloniei, dit Ungariei, dit Sidoții, bănatul Vasilile de limbă germană, era tu exil. Ama noi tora nu atahim tu exil. Mulți se vineră că vor zbăneața oa. Nu este exilul acel care are noima care o are, acel ți-și lasă Vasilia, cum mărat la Ovidiu și o păță, de fu petrecut Tomis cu stanța de ață. Să-i zicem o năturlie de exil de vreari. Așa. Vrearea mi-a dus tu exil, da zic așa, nu? Zicești, Marinti, că sufletul nu poate să-l știi cană. Vrei, poți să zici un lucru, nu l-ai zis tu alte andamusi, nu știu, l-ai zis să-l abțină duneaua? Ei, ca fi om are misterii de este, ca fi om și cu atât mai mult una mniare armână nu poate să le spună este. Un lucru, ți nu l-am spus, poate si badivăsit tu în proza mea, se cheamă Carte de Samarcand și să zici că o am ietimă, cartea este de proză scurtă și poate de văroară să-i dau cale. Toția proză este un lucru mult personal al meu și atât. Altul ți zic, poți zic tora, că îmi luai, când știi că tiheni și mult amânat, ea ne minduim mult până lua pofase, că puteam să ne luăm de la 77, când mine scoși antologia de poezie populară armână și îi ded un autogram. Era acolo și îl întrebai cum te cheamă, zice Manțu, zici mușată numă. Și îi ded autogram lui. Atunci era tiner, nu minduia și mine eram singură și el era singur, am anus fețe și mult amânat și tihea. Știați, toți anii ești să ți fui singură și soia încăfta tihea, fără de altă. Știi cum se face la noi, nu? Mine îmi feci un jurat cu mine. Să nu am tihi, mas nu iau John Arman. Și nu fu mișor. Nu para flam John Arman. Poate mulți să îndirsea, poate nu-i la hare, nu știu. Îmi feci jurat la estul că s-mi mărit maș cu Arman. Doar mă aminduiesc cu ață, era un lucru așa, fără de simasie, mă aminduiesc cu de ață, atunci mine era de mare simasie. Am gricat mult.
Yeah. Hărioasă, Kira, te este minduieri. Manintine spuse și poezia Xini lipseare dit cartea ino de cam. Și știu că este zori să aledz, nu știu, stin treptora care n-ai mam șata poezii care țari hari, va si zori să-i spune este lucru. Așa că va ti plăcărsescu să-i spune una poezie dit steaua de dor, care vrei tine, care se discli de cartea și nica una dit până de zboară. Yeah. Să zici că poezia Naima Vrută este și prota, care o îngrăpsi permânește, minduieri. Steaua noastră este rație, limba-i câmpul fără gârnu, apa pritarâu nu treațe, calua lagă fără fârnu, casele s-a îngubărară, poarta închisă la grădină, pluglu nu poate da sară, herului lânzit de ruzină. Chicutli nu sunt de apă, seamchele tot le avimtul, agărșarea groapă sapă, lunina o zgruma stimtul. Cartea albă, tot disclisă, zboară așteaptă rădăpsite, câte ori de tlaia chisă nu ies ise de permite. Limba care e agărșare, somnul care aduce moarte, ea va șaflă, e tripseare, și sihie maș tu carte. Asta e prota mea poezie și ațeama bruta. La una fată mult tineră. Tineră eram, nu aveam 15 de ani. Nu aveam 15 de ani când o îngrăpsea este carte. Ți zisești altă? Până de zboară, mă trebuie să spun. Una poemă. Până de zboară, cum să zici, zborul. Zborul, din noi, asta e poezia poate să și până. Un poem de-a meu, de-a la poetul, îi se pare, ziceam așa, s-a lăsat tu zgaileați de și măcați un ădzu maș un poem. Mine o ved poezia ca hrană, ca pâine, nu? Până de zboară. Doar va să-mi bag videile. Azi frimtai una până tora nefrimtată. Adunai zboarele tu căpisteare, li-nțirnui și îi le scadă. Lăcărnie avui diete adunate, de-a hântei geanuri cripate. Sare nu lipsea, iți lacărmă sare era. Frimtai până sudai, până zina luatlu, tu îi cântai și descântai. Criștea, să zvurnuia locul numai ta-l încăpea, că pistearea nică era. Și mine, pâine după pâine, adram, tu cirea ploa inimă ei, le băgam, le rădăpseam și le cuțeam, Doamne, ținiuri zmătul lumii petrețeam. De atunci vă așteptu, aia stăpâne s-o găftați, de azi vă săturați, zbânați, să amintați. Serioasă, Kira. Și mă vreau paradoxuri. Până poezii care îi lipsește, ta zic așa cum him noi. Ta sprândis tu tot Balcanul. Paradoxuri. Un pap și una maie, a zburăscu cu nepotlu, gârțește. Un pap și una maie cântă a nepotlui, vârgărește. Un pap și una maie lui Hăidipsesc cu nepotlu, arbinișește. Un pap și una maie a Divăsescu a nepotlui, românește. Un pap și una maie Mutrescu ciudusiț. Nepotlu le plânze permânește. Lucruri ți-ți fac. Lucruri ți-ți fac, Kira, dăsești manenti că poezia este hrană, este mâncare, tigean. Titini, care este zborul armănescu cu naima mșata, nu stimadă? E că avzuia câte emisiuni la Armănamea Media și știam de asta întrebare. Nu și zui multă pe minduiare să aleg zbor. Toate zboarele sunt o meale. Nu pot zic
că tu te sleagă, a joclu cu ea, le fură daima haraua mea, tu te zboarele ama, mi se pare, poate Lătusescu, că avem un zbor, ți este de Lihia Maș Armănescu. Că scăftă etimologia lui, du-i zborlo estu, nu? Și mutriști tu Papa Hagi, și vizui că nu para să știe dese iene de latină. Este zborul mușat. Papa Hagi, tu lexiconul lui, adară un zbor. Taha poate zină informosiatus. Am de acolo până la mușat, eu zic că este un zbor a nostru. Este zborul nostru. Merisescu, de-apoi sunt unii scânte zboară, care le-a voi tot na tu poezia mea, care da, angreacă mult tu poezia mea. Sunt zboarele harauă, isihie, vă zic că sunt gărțești, a este moabete nu posoavdu, că sunt gărțești, că sunt vărgărești, că sunt înturțești. Vă zic că limba noastră este o limbă care bănătul Balcan șlo și de-apoi nu mă zburăm că limba noastră este o bănare de adun de latină și elină. N-aibă multe zboară, limbele avem de gărțește, să dă seama și mai am zboară Țimerisescu, cum este nămuzii, zămane, și sunt de răzgăturțească. Ama sunt atât mușate și atât intrară tu limbă. Nu vas naferim de moabeta este, care mie se pare pseftă. Una limbă este și cum este. Și zboarele mai intrară tu limbă, va zică, fură uidosite și aplară loc. Și acolo este locul lor. Și de care zburăm dimăcare, va te întreb, de care poezia este și hrană, măcare, tijan, va te întreb și care este măcarea. Foarte simplu, în afară de piperche țărsite cu cașe, cu dumăți. Cafe vine, este măcarea aliani, piperche cu caș, piperche țărsite cu caș. Pitele nu le-am atât măcare. Una minduiare, una două pistămână, smăți armânești. Pitele nu le-am și atât măcare, am piperchele. Ți-ți dă seama, așa este. Și de piti e mai mult pispilita mea risește, că mi risește mult farina de misur. Tu ți-ți faci cu misur, cu farina de misur. Avem una întrebare tot și legat de cânticul armânescu. Am tini voi să te întreb care din poeziile tale ți fură tricuti tu cântiții, țari hari n-ai mai multul. Care cântici, care cum știi, aproape toate poematele de Steaua de Dor fură trecute pe cântic, pe Iho și Haristusescu al Hrista Lupci, că el adră mai multe cântice după Steaua de Dor. Un cântic la Drănicu Bacula este Steaua Chirută, care scântă la toate adesle, care s-ar mâneam în hoară, n-aca niră va țăfțea și peste noi ți-ai fără steaua, n-aca va să îngheliceai. Așa o adrăni cu Bacula. Mihal Prefte, Cântec de Vreare, ația poezie de vreare, iholul adră Mihal Prefte. Și ația mamușata, ațel de țone cântec, care îl adră Dinca Gospodin Bana. Este cântecul care voi n-ai multul. Și tamam că este poemă, mine nu lugur seama cât ahoria, cât special ama Dinca Gospodin cu iholul lui, ideea de un altă noimă. Mi-a prucheai de este poezie și o voi mult și cântecul este Timirache și Haristusescu al Dinca Gospodin. Eu o voi mult este cântec. Da, lavdă mindescu la te. Zălile, bărzealea roșii, tu lung baier în se adună. Ți-i întrețat-o minte la ți sprânghiți de ani. Și minduiescu și ninte și după și minduiescu cumva sibă când o hirul va să rupă. Toania ței, artări minduieri, nu era normal, ți zadrăm. Inea minduierile, mi-aduceam bărliga. Minduierile hândoase, nica de atunci. Eu atât, Timo Betați, o adrăm tora seara mea, că ne lunzim de heamă, tricum am multul de un sihati. Un sihati jumitati. Puteam e ca multul chiro și este, și mai multul cu tine, Flore, că nu știm de cât chiro.
Eu Țăharistusescu te Copusul Silfăsești ora seara și voi un zbor tu bitisită s Haristusescu și Salavdu a estu proiectul Teanami Armânamea Media tinerii care îl minduiră este un proiectul Teanami, că vizuma hâs tineri. Și te-ațea, mine ți zici, vrușa oaș un an să dar cu mine. Eu că nu para interviu. Nu para vreau, că vreau să vedem mulți tineri. Că mas nu avem tineri zină după noi, tu te sunt chiruti, tu ți adrăm duseră. Și este proiectul este de Alihia Timirache, care Stusescu, mi se pare Maria Cupliciu, Victor Crăciun, Alexandra Adam. Viorel Crăciun, Alexandra Adam, Timirache și cei care sponsorizează, care, nu știu, Pâltescu, nu știm, care ajută. Nu Pâltești-Can, este un proiect adrat cu vreari. Vă zic că avem tora, este căiuri, se poate să ne leagă și se poate să... Viorel are de așa, ne-a îngrăpsit că Viorel Pâltești. Viorel Pâltești. Așa că le Haristusescu la toți, este un proiect Teanami și vă mihărsescu, să ved cât mai mulți tineri. Vă vedem, sigur, și tineri, unde știți, vedem... Când un cam trecutul ilichii, care ți se spune de lihea? Un om îmșata și ca tine. Perioase nica onoare timo băti, care stă mult o aților ți și zură și în ascultare și în mutriră. Nica onoare Hristoser tituți ți andrupăți cu acest proiectul și mi-aș tănase cu cliciu, ți-n ajută cu grafica, așa cum se știni Maria și Viorel Crăciun, Alexandra Adam. Nu știam de Tănase, pare rău, nu știam. El ajută cu partea grafică. Nu știam. Așteptăm cu mari mirache să ne vedem șalantă stămână și ți zicem seară bună și zdorni ghinitora seara. Noi așteptăm Aruslu mai ta să închisim, să ne ordinăm, să ne vedem. Tibaș și Hristusescu la tus mutritorie. Seară bună. Seară bună.